Ischi în față cu Ghinatis, înapoi la Radu Rogac, șutează acesta din nou. Dobrea pasă pentru Alexandru Belăi, trage la poartă, respinge în lateral. Are viteză bună, Cebaniuc, iată, sprintează, poate să tragă la poartă. Cebaniuc apără Maxim Răi. Două minute. Un șut din unghia lui Ianuș Oglâ. Iată, cere mingea Urvanțev, poate să tragă la poartă Urvanțev. Intervine Maxim Răilean. Trebuia cumva să găsească vincul porții, însă cumva pe centru. Însă bună. Unul dintre coechipiere, o minge de la distanță care este prinsă de Maxim Răilean. Încercată să surprindă și cei de lungă, dacă am văzut eu bine. De la distanță. Și la acea fază, la acea lovitură liberă. Traore, Pernambucu, pe lângă 2-0. Iar dumneavoastră le vedeți, fază de mai devreme. Posibilitatea de contraatac pentru Șerif. Adama Traore, în dreapta este Pernambucu, Adama Traore. Și o nouă intervenție de nota 10 în acest duel cu Șerif. Va fi corner doar pentru Viespe. Colovos, în careul echipei adverse, trage spre poartă, mingea este bine respinsă. Centrarea lui Stareș spre bara a doua, faza celor de la Speranța Nisporeni. O centrare spre bara lui Răilean, reușește să centreze balonul, este reținut. Vedere în propriu până acum, 6 victorii pentru Sfântul Gheorghe, 4 pentru Zimbru, un meci s-a încheiat la egalitate în divizia națională. Îl a centrat curând spre poartă, Dago rămâne pe picioare, Dago trimite în fața porții. Maxim Răilean s-a întins și are... Încearcă să treacă, nu este offside, intervine Răilean, iată faze care se... O degajare într-o zonă... Degajează Maxim Răilean. Minge degajată într-o zonă. Se vor adăuga în această primă repriză. Sau mai bine zis, pentru această primă repriză. Atins pe gazon, Kendish pasă spre Tampem. Capitanica o joc, întoarce înapoi la Răilean. Reușește Răilean să trimită în afara terenului și să omită. Înapoi la portarul Maxim Răilean. Trebuia să facă un pressing mai avansat. Iahaia are spațiu de șut. Iahaia o minge deviată. Lent nigerianul. Așteptată prea mult până atrage spre poartă. Și a fost de poziția afară din joc la Volkov. Al doilea offside în tabăra echipei gazde. Caută formula ideală de joc, caută cel mai bun 11, caută să cristalizeze o formație cu care să atace cu Shota Maharadze. A fost eliminată săptămâna trecută din optimile Ligii Campionilor pentru tineret, o eliminare dramatică în urma loviturilor de la 11 metri. În fața sârbilor de la Steaua Ros. Dedov acum în careu, Dedov nu i-a ajuns un... Ambros de viere pentru Dedov, acum nu este offside, dar cade Rusu, iese însă portarul Maxim Răilean și trimite... ...în care a evoluat în primul șalon fotbalistic și sper să nu mă înșele memoria, cei de la Cotrulozov au acumulat doar 2 victorii, foarte puțin... Bucătaru, acțiune pe contă propriu, Bucătaru, minge trimisă spre Alaribe, prea puternică Alaribe, nu are cum să ajungă la acel balon, Maxim Răilean, deși cred că a ezitat inițial oricum... Bivol... Trimite pentru Cotogoi, a văzut sprintul lui Crâcmare, între timp iese dintre buturi, mult a ieșit dintre butul Răilean. Pasă bună acolo pentru Amobi, a ieșit dintre butul lui Maxim Răilean, insistă portarul și reușește până la urmă să trimite mingea în afara spațiului de joc. A fost o oportunitate bună pentru nou intratul în teren Ifeciuc cu Amobi. Spoleană 1, Dumitru Celea. Drif și Sfântul Gheorghe au disputat. Însă să vedem această fază. Pericol la poartea celor de la Sfântul Gheorghe. În două gure cel puțin prezența în grupele Conference League. Însă noi redorim un parcurs cât mai lung. Luminere pe stadionul municipal din Dolț.
Railean degajează puternic. Guvernul ucrainean a menționat că echipa sa este într-o formă fizică bună din simplu motiv că jucătorii au avut o pauză. Urmează centrarea pe sus, minge pe spațiul porții. Reamintesc că la penaltul precedent Railean a ghicit colțul, dar nu a reușit să respingă. Petro șutează, respinge de această dată Maxim Railean.